Salutare toată lumea! Nu-l băgați în seamă pe Ale. Scuzați-mă, sunt foarte emoționat că o să apar la YouTube și vreți să vă prezentăm un Episod de Minecraft. cum a zis colegul meu. Haideți să... Stai puțin să-mi dau șoful. Bun. Frate, ce crezi că vom face azi? Astăzi cred că vom ne ocupa de căsuță, pentru că atâta avem de făcut ceva. Aha. Stai așa să vedem ce difficulty e. E bine, gata. Pe hard, am dat pe hard. Pe ord. Bine, Dau pe difficulty? Dă-i pe prima ca să fie pe piscul. Ca să nu avem mobile pe... Mi-ai dat. Ce faci, colega? Spargi niște lemne? Da. Și eu la fel. Tu vezi ce fac eu. Hai da, spargi lemne. Da. Stai puțin. Nu ne băgați în seamă ce vorbim în șoaptă, pentru că el este foarte emoționat. Uite că te vezi. Uite că te vezi. Paghiază, stai. Dar chiar la final o să dansăm ceva. Da, ăsta nu e al meu. Ia meu. Oh. Eu sparg la copacul ăla, sparge tu la ăla. Bă, eu sparg copacul celălalt. Sparge ce copac vrei. Câte bucăți de lemn ai? 6. 8, 7, 8, 9. Că nu? 9. Data ai început înainte. Păi asta e. Da. Mie îmi place să sparg cu mâna, așa că îmi place așa să-mi văd mâna, înțelegi? Da. Eu văd mâna de armatist. Da, tot așa am o întrebare. Ce este alea după tine? Roșii așa, după armura ta. Ce roșii? Unde visezi tu? N-ai ceva? Nu știu, receptoare de la armată, nu știu ce. Da, ceva de genul. Grenade. Ce să ne facem noi? Ne vedem așa. Bă, prima oară fac tu crafting table-ul. Am făcut, cred că 2. Crafting table-ul. Niet virumaci. Eu mă acup de material pentru casă. Am 48 de lemne prelucrate, bine? Super. Vino încă un pic la mine să-ți dau câte ceva. Ce să-mi dai? Un topor. Dă un topor să spargem mai repede lemne. Păi da, normal. Da. Scurt. Ah. Ia și o sabie și un topor. Bă, da, mai intră mult în mine. Gata, mai dăm Stai sabie. așa să se aruncă fix în tine, o arunchează ca la ping-pong. Wow. Mișcă-te un pic în față. Așa. Perfect. Cu plăcere. Mulțumesc. Acum mai am 2 săbii și un topor. Acum hai să mă duc. Să trec prin frunze ca să spun. Mișto vezi soarele. Păi normal, dar ce? Să vedem luna? Apar niște nisip? Da. Când vom avea clipper să luăm, facem un TNT. Da. Zipi! Hop, hop! Și o să explodăm monștri. Mai bine îl pe ăsta le face trupe pe în TNT. E o idee. E o idee. Am un stack și 4. Da, durează prea mult. Am un stack și 4. Trebuie să-l pregătim, dar va fi mișto grafica. Dar știi că putem să facem pe creativ. Da, e mai bine. Mamă, cât de repede sapi. Dar faci tu o lopată. Aoleu, E prea mult de muncă. Scuzați-l pe prietenul meu, dar este Știți că leneș. glumeam, nu-i așa? Deja am făcut 2. Ce faci? Eu stăm la măsuța de vorbă aici. Asta e măsuța de Bine, vorbă. colega, avem un pact de făcut. Vreau 200 de tone de aur, ori te omor. Coment, că am un topor chiar în mână și nu mi-e frică să... stai că am scos sticul. Știai că toporul e mult mai slab decât sabia. Da, atunci ce asta? Bă, frate, nu mai da, te-am zis că nu ne bătem. Da, 2 tone de aur. Ia, fă tu 2 tone de aur după mine, dai mie după tine, dau Iau ție. pământ? Lasă cu tonii de aur, că abar n-am cum se fac alea. Bine, știu, dar... Facem videoclip de 10 minute? 20. Lasă 10. Pentru început așa de primă serie multiplayer, Aha. că după o să le facem mai mari. Aha. Oricum. Și o să mă obișnuiesc să nu mai râd. Dar e prima oară, scuzați-l lume pe bune, că Da. are emoții. Normal că n-am apărut în viața mea la YouTube și este prima oară și Are da, emoții. vă dați seama, am emoții să apar pe YouTube. Așa am făcut și eu. Prima oară la YouTube am avut foarte multe emoții, am râs în gândul meu, m-am temut, da, e bine.
Oh, frate, am găsit o mină. Neau, acum. Tare! Hai că facem târnăcioape. Abar n-am ce e. Târnăcop, mă. Mai așa, românește. Stai că n-am ce. Târnăcop înseamnă târnăcop. Păi știam și eu glumeam. Și în al doilea rând vorbește românește, că abar n-am ce e acolo. Am lăsat aici masa de lucru. Ca să stați Am așa. făcut că eu n-am băgat. două târnăcoape. Două, pe două am și eu. Păi două ca să... Unde e? Unde e Încă mina? unul. Unde e mina? Unde e găsit-o? Păi nu mă vezi? Nu. Nu mă vezi? Nu. Ești departe. A, gata, gata. Așa. Poate găsi pe aici fier. Păi dar n-avem târnăcop de piatră, dar facem. Dă-te, mă. Bă, stai mă, așa că m-am blocat. Așa. Las că fac eu. Nu că m-am blocat, m-am pus pe... Așa, așa, bă, dacă pare găsesc că... Bă, dar nu te mai băga aici. Era să te omor. Era să dau un din greșeală. Am târnăcop de Iată. piatră, da, ca să îl iau fierul. Aia, eu stăm pentru să... Bă, ce faci? Ce fac, mine? Ce vezi că fac? Caca? Ce să strângi pentru... Ai înjurat, nu? Nu, am zis așa, chiar, na, să fie amuzant. Bine. Eu uite, am ieșit pe munte, am ieșit în altă parte. Păi ce poți să ieși prin munte acum dacă Am vreau? făcut un tunel pe acelișa. Ne facem aici casa, mă? Băteanule! Da, să chiar șmecher să fie casa Păi noastră. da putem! Nu? Dacă vrei tu. Că e șmecher, avem așa prin mină. Știi? Și nu mai trebuie să ieșim afară, să mergem la mină. Da, tot ieșim afară. Că n-ai chef să mor aici cu tine. Am găsit nisip. Nu o să-l Niște, scuzați-ne niște mici erori la blocaj. Mă trebuie să fac și eu. O să vedem ce avem pe aici. 20 de cobblestone. cu sabia la spatele tău, sunt călăul tău. Nu sunt călăul tău, glumeam. Ce faci? Ce faci, mă? Lumea. Habar n-am. Și din când în când mai poți să vezi ce fac și eu. Stai, mă, am un singur stick pe ce nu mai vreau. Trebuie să-mi fac stick-uri. Am găsit sugarcane, poți să facem carte. Dacă ai carte, ai parte. Și eu iau cartea, că o să am parte. Ce mă, să faci jurnal? Da. Jurnal 3 Gravity Falls. Vorbește, mă, frumos. N-ai grijă cu tot eu ăsta, că nu prea îmi place. Mi-am făcut o grămadă de piatră. Cât ai? Lucruri de piatră. Ah. Uite-te. Și? Vrei ceva? Nope. Dar tu unde ești? Oh, stai, rămâi eu acolo unde ești. Că mă duc un pic după ceva. Bă! Buf, buf. Gata, ne-au cu tine lână urâtă. Am luat Ah, lână. cât ai luat? E Una. una sau două? Ah, Una. Dacă Patele ale vrei... mele oricum. Da, o să-i împrăbuștie. Păi dar trebuie să facem două paturi ca să putem să ne culcăm. Ei, oh. Uite un porcășor. Dar e mic. Nu-l bate, mă! Nu-ți dă nimic, nu? Nu, și în plus de ce îl bați? Că e porcul, e mic, dacă vine un țigan și te-ar bate pe tine, na, cum ar fi? Mamă, e un porc, omule. Și joc în al doilea rând. Nu e realitate să fie mic. Îmi trebuie și... Am luat un tablou pentru casă. Da, barna asta e ce se face. Ai, ăla, cum se numește? Piele. Ai piele? Nu, ca să pot să-mi fac și o jurnal 3 Gravity Falls. Așa o să-l numesc. Că o să facem... Bă, frate, dar de ce nu mi-ai dată barca asta nenorocită? Și ai barcă? Încerc. 5 o lopată, 5 o lopată, 5 o... Te voi cruța acum. Cu ce, mă, pe chest? Pe masa de lucru? Te voi omorâ. Mai comentez, poți, călăul tău. Era eu să zic Și ce. vezi că te scot dacă mai comentezi mult, că e mapa mea. Domnul știe tot. Uite-te pe ecran puțin. Alex, uite-te pe ecran. Miguel. Am făcut și o ușă. La tâmpla ta. Cu sabia. Ai grijă cum vorbești. Tu ai tău pârna, că l-a dă jumătate de inimă. Mie mi-a jumătate de inimă, cel puțin. Ia cu asta cât îți iau? Nu mai dau. Nu mai da. Hai, facem PvP? Na. Întâi ai zis că ne facem o casă. Eu am materiale o grămadă. Bă, Da, dă-i cu și eu. sonor mai încet. Să se audă efectele. Bine, mă, tu-l dau și la maxima. Păi da, să audă efectele. La mine zici că se bășește.
S-a Deci închis ai- monitorul. Și nu mai filmează? Ba da. Ah, ba da. Astăzi am terminat episodul pentru că a trecut 10 minute. Următorul episod va fi mai mare, vă promit. Alex, vino cu în fața mea să chem episodul. Vino în fața mea. Deci că facem o pagană, stai pe aici. Hai. Opa, Gangnam Style. Hop, hop, hop. Opa, Gangnam Style. Ușatul e, stai. Uite-te la în fața mea, uite-te la mine, uite-te la mine. Stai, că se duce singur. Să încheiem episodul, mă. Vino cu Asta când se duce singur, poate uite. Închide-l. Ce să închid? Telefonul? Da. Stai, hai. Vino cu vino mă cu Nu te merge singur decât o faci. Oprește-l și... Oh, mersi că lega. Stai pe loc, stai pe loc, stai pe loc. La revedere, lume. La revedere, eu sunt încănțător.